Ia-te. Ia-te, mă, la o parte, mă. Să nu faceți poze, că mor. Ca să nu mai dau eu cu râși. Eu, dracu, dacă nu așa... Deci așa-ți fac în emisiune mâine. Mă jur că mâine în emisiune mă dau cu ruși și în direct îți fac. În timpul emisiunii te fac rost pe toată fața. De-abia mi-am făcut duș. Mi-am făcut duș. Eu nu am timp să mă spăl, că vreau să dorm. Arată la mine. Fată ce să-i dă la roz ăsta, nu să mai ia, să ia greu. Ia uite-te. Uite, te-ai speriat, ia de aici. Fuck me. Yeah, baby. Lasă-mă în pace. Lilia, nu. L-a luat Lili, stai liniștit. Nu, că nu mai avem. Ai găsit unul? Nu, tu de acolo că e de la altcineva și nu vreau. Nu, că n-are Natașa. N-are Natașa rujuri. În cur îl bag. Mă jur dacă nu îl bag în cur. Termină, gata. Te-ai speriat, hă? Simți că-mi pasă? Ia, simți că-mi pasă? Pleacă de aici. De unde ești, măcar? De unde ai ieșit? De la Cibilia, de acolo. Ia uite, are și pe față, și pe nas are ruge. Așa te duci acasă, bă, băiatule. Măcar eu rămân. Nu mai avem ruji. Au expirat. Nu mai avem ruji. Nu mai gata, că măi. Cunoști cuvântul. Du-te! Ruji să mă dau! M-a călcat! Să mă dau ruji! Spatele! Rujiu! Nu vreau. Nu, că s-a întâmplat. Mi-l consum, bă, băiatule, și nu mai am altul. Nu mai pot. Lasă-mă, dracu! Gata, lasă-mă. Serios. My baby! Lasă-mă. Come on! Lasă-mă cu ce mi-ai pus. Bine. Haide, mă! Mă, iubire, eu m-am spălat, bă, băiatule, trebuie să dorm, nu trebuie să mai spăl. Să fiu eu a dracu. De nu ți-ai dat cu un nou în cap. Nu, la termen de fără de asta. Eu am făcut una frumoasă, nu m-am mânjit cu de asta. Uite ce mi-ai făcut. Am nimic. Pe cum? Că trebuie să mă spăl și nu trebuie să mă spăl. Uite, iară, nu mă mai faci. Mi-am făcut duș și cum mă mai curăț eu de ăsta acum? Pe față de ala, pe mâini nu... Știu! Mă și ustură fața. Vreau să-mi fac un shake. Lasă-mă. A? Vrea cineva să-l pup? Nu vrea nimeni să-l pup? Am înțeles. Numai că... mă ustură fața. Nu vă mai trimite. Gata, gata. Serios, uite, îmi faci pe cur și mi-am făcut duș și nu mă duc să mă spăl acum, vreau să dorm.
cut cu ea. Vezi ce greu să se ducă în soarea aia.